doamna actriță, Doina Ghițescu, care are un har deosebit de nu știu ce să, nu știu exact despre ce e vorba, o să ne spună doamna Doina Ghițescu. Ori teorie, ori poezie. O poezie, să ne citească poezie. Atunci poezie, fără teorie. Fără teorie, să spun ceva. În primul rând, mă bucur că înaintea mea a fost încântătorul Vasile Nicolae, pentru că îl cunosc din ani foarte tineri ai domniei sale, în care păstorea un loc important de conducere, de conducere clară, autentică și declarată, acolo, la Romexpo. Erați la Camera de Comerț și Industrie a României și de câte ori evenimentele se succedau chiar cu o rapiditate aproape filmică, domnia sa din funcția de conducere de director suprem, supraetajat, supraîncărcat, aromat, colorat și pudrat, dumneavoastră veneați de fiecare dată la acele evenimente de la Romexpo și tăiați panglica, deschideați și așa mai departe, evenimentele. Și mă bucur mult de tot că mi-ați deschis și mie un drum, pentru că, grație dumneavoastră, crezând în mine, am primit un premiu, m-a susținut din partea Uniunii Ziariștilor Profesioniști din România pentru întreaga mea activitate de până acum. Ce frumos! Vasile Nicolae, merită aplauze! Nu eram aici dacă nu era Doina Bârcă. Pentru că Doina Bârcă mi l-a prezentat cu foarte mulți ani în urmă pe domnul Laurențiu Florian Stoica. Și poate că nu eram aici dacă nu era un călugăr, Geo Călugăru. Pentru că Geo Călugăru este cel care, prin Doina Bârcă, mi-a zis vino și tu la Muzeul Literaturii Române, unde se va întâmpla o deschidere încântătoare a fundației dumneavoastră. Așa s-a întâmplat trecuta anii, cum spune Eminescu, Muzeul Literaturii Române nu mai este acolo, dar acolo s-a întâmplat lansarea. Dumneavoastră m-ați chemat cu Doina Bârcă, n-am uitat nimic, domnul Florian Laurențiu Stoica acționează ca un... Nu putu mai acum, doar atât vă spun, e ca un adevărat dirijor. Este un fel de Yehudi Menuhin. Cine a auzit de el, generația mea a auzit cu siguranță. Așa acționează domnul Florian Laurențiu Stoica. Vedeți, ai cum a fost la masă, a vorbit, m-a prezentat pe mine, a citit, mi-a spus și deschiderea, acum acționează cu degetul, cu bagheta, nu cu degetul. Pac, fii atent, fui așa, o lași așa, o duci așa, eu n-am atât de mâini, dar dânsul are, de unde le are, nu știu. Are minte, are inteligență și mă bucur mult de tot că aveți lângă dumneavoastră, ca un dirijor important ce sunteți, un concert maestru special. Acest concert maestru, vioara întâi în orchestra domnului Florian Laurențiu Stoica, este fabuloasa Doina Bârcă! Și asta am vrut să spun, a fost o introducere, pentru că nu știu când mă mai întâlnesc. Poate plec la ceruri. Acum trebuie să facem lucrul ăsta. Și l-am ales, să vedeți ce am ales. Doina, două poezii și la partea a doua, iarăși cu două poezii. Cam Halim. Două și atunci, două. Deci două, acum două atunci, da? Corect. Bun. Știu. Odă integrării. Am integrat industria și s-a distrus. Am integrat agricultura. Și s-a dus. Am integrat cultura. De mult nu mai e sus. Am integrat și sănătatea. Mai că ne-a răpus. Ne-am integrat cu toții. Unde am ajuns? Din toată integrarea, privind cu jind către apus. Am integrat industria. Doamna Doina, nu pot să vă integrez. Am integrat și sănătatea. Mai că ne-a răpus. Ne-am integrat cu toții. Unde am ajuns? Din toată integrarea privim cu jind către apus. Am integrat industria, știți că e o problemă grea. De la Bruxelles așa se vrea să vă asigure asuprirea. E bine cu integrarea. Zic ei că bunăstarea se va revărsa precum marea care oricum ne va îndeca. Ne-am integrat, vă mulțumim. Avem pită, avem vin, că soluția cu integrarea
ne scufundă orice am vrea. Spun, hai neamule să ne integrăm, cum a zis Stalin la sovhoz, veți vedea ce mai mâncăm, doar porcării, ceva rogoz. Și merg mai departe, ca să-l vedeți pe autor și într-o altă stare. Vă rog să ascultați, este o poezie de dragoste, din lirica de dragoste. Bă, băi, tași, bă, băi, dar nu mă. Florian Laurențiu Stoica. Te vreau ca un exaltat, zilnic să te am în pat. Nu cred că este un păcat, căci aș fi ca un turbat, considerându-mă un ratat, nesimțind că sunt bărbat. Aș putea să-ți spun cinstit, doar întreagăt m-am simțit de-al tău dor, că am amețit. Focul meu nu a pierit, multe doruri. Focul meu nu mi-a pierit, multe doruri m-au pețit, nici când eu nu te-am mințit. Te vreau așa cum ești, o domnișoară de București, suavă și cu ochi celești, zilnic absorbită în vești, pe care nu contenești, clevetind subțiri povești. Nu asta îmi trebuie mie, ca să mi te dărui ție, ci o îmbrățișare vie, voluptoasă și zurlie, fără fițe, doar zglobie, ca o trântă într-o vie. Eh?